Construită din cărămidă și blocuri masive de piatră, Bisericii Sfântul Nicolae din localitatea Țigănești a fost pusă piatra de temelie la 6 aprilie 1909. Biserica este construită în formă de cruce, având 3 turle cu cruci în stil rusesc în vârf, în formă de sferă învelite cu aramă în solzi. Aceste turle ale bisericii se deosebesc de cele ale bisericilor din împrejurimi prin forma lor cilindrică, acoperișul propriu-zis al turlei fiind realizat în forma unui bulb de ceapă în poziție naturală, mult alungit în sus. Pictura din interiorul bisericii este executată în ulei și frescă, iar ferestrele sunt străjuite cu pictură și vitralii. Finalizarea acestui lăcaș de cult s-a săvârșit pe 10 aprilie 1910, fiind sfințită de înalt preasfințitul Atanasie Mironescu, arhiepiscop și mitropolit al Ungro-Vlahiei. În cursul zilei de ieri, în incinta lăcașului de cult a fost ținută slujba de vecernie de seară, obicei tradițional ce este săvârșit în orice lăcaș de cult premergător sărbătorii zilei de hram. În prezența unei biserici pline de enoriași, un sobor de preoți în frunte cu preasfințitul Galaction Stângă, episcopul Alexandrei și Telormanului a ținut o slujbă de pomenire a celor trecuți în neființă, dar și în onoarea patronului spiritual al acestui lăcaș de cult. Enoriașii din localitatea Țigănești au ținut să fie prezenți cu mic cu mare alături de preotul lor, Marius Vișan, dar și doar pentru câteva zeci de minute mai aproape de Dumnezeu. Doamne miluiește, Doamne miluiește! Ca niște robi nevrednici, cu frică și cu cutremur, mulțumind milostivirii Tale, Mântuitorule și Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile Tale, pe care cu belșugare le-a revărsat asupra robilor Tăi pomeniți aici și asupra noastră a robilor Tăi cădem înaintea Ta și ca unui Dumnezeu Ți aducem doxologie și cu umilință strigăm: izbăvește din toate nevoile pe robii Tăi și ca un milostiv totdeauna împlinește dorințele noastre ale tuturor. Cu de adinsul ne rugăm, Ție auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Iubiți credincioși, sărbătoarea pe care o întâmpinăm, începând cu slujba din această seară, prăznuirea Sfântului Ierarh Nicolae, este una dintre sărbătorile cele mai mult așteptate și cu bucurie întâmpinate de toți, de mici și de mari, pentru că Sfântul Ierarh Nicolae s-a arătat plin de daruri duhovnicești. Atât în viața sa, cât a păstorit Biserica Mântuitorului Hristos pe pământ, cât și după mutarea sa din această viață, Sfântul s-a arătat grabnic ajutător și bun dăruitor tuturor celor care i-au cerut ajutorul, tuturor celor care s-au aflat în grele încercări și necazuri ale vieții. La finalul slujbei, toți cei prezenți au primit din partea bisericii câte un cadou, constând în produse tradiționale românești în prag de Moș Nicolae.